Băiatul stătea în genunchi în birou privind directorul cum mânca carne și pește. Înghițea în sec, o bucată de ridiche a căzut pe jos. El a ridicat-o și a mâncat-o. Profesorul a văzut asta și i-a spus să nu mai vină la școală. Bunicul a adus pe băiat să se roage de director, dar văzându-l pe bunic în zdrențe, directorul nu i-a arătat niciun respect. Nu au avut de ales și au plecat, sprijinindu-se de bastonul băiatului ca bunicul să prindă putere. Băiatul a mers la râu să sape scoici. A fost prins de proprietar și bătut rău. A rămas întins pe jos plângând. Într-o zi mama lui a apărut din senin la casă. Bunicul a ignorat-o. Băiatul abia o cunoștea. Cu ani în urmă, când tatăl său murise, ea nu se mai întorsese. Ea i-a cumpărat băiatului jucării și un ghiozdan nou, a lăsat o grămadă de bani și a plecat repede din nou. Cu banii, băiatul s-a întors la școală. Pe drum a văzut un copil cu dizabilități mergând încet. S-a oprit și l-a dus în spate până la școală. Din cauza asta a întârziat. Directorul l-a văzut, dar nu l-a lăudat, ci l-a pedepsit, obligându-l să curețe toaletele și să aducă apă. El nu a observat când directorul a intrat și a turnat o găleată de apă în cap, apoi l-a pus să curețe toaletele timp de o lună. Ca să-și protejeze pantofii cei noi de la mama, băiatul i-a legat de gât. Chiar atunci mama lui a venit să-l caute. Văzând băiatul, a izbucnit în lacrimi. El i-a auzit vocea, s-a întors și a văzut chipul străin. Și-a șters nasul, apoi a continuat să frece toaletele murdare. În acea zi, băiatul a primit un premiu. A fugit acasă să-i arate bunicului. Prietenii l-au oprit și au cerut să le arată diploma. Când a întins-o, un copil rău a trecut pe lângă ei, a rupt diploma și a aruncat-o pe jos. În noaptea aceea, băiatul l-a auzit pe bunic gemând afară. A alergat și l-a văzut zbătându-se în apă. Boala îi revenise. Băiatul a luat o pălărie de ploaie și a fugit prin furtună să-și caute prietenul. Împreună l-au dus pe bunic la spital. Pentru ca bunicul să aibă mai multă hrană, băiatul voia să-i cumpere pește. Prietenii lui, văzând că se chinuie, au venit cu o idee. Au furat benzină, au mers la un templu, au băgat un băț și au spus băiatului să ia banii din donații. Băiatului s-a făcut frică și a fugit. Prietenul lui i-a spus să aștepte și a făcut-o în locul lui. Băiatul a cumpărat o cutie de înghețată, dar era timid și nu vorbea mult. Ca să le vândă, s-a pus în genunchi și a imitat un câine, lăsând oamenii să călărească o înghețată pe monedă. A doua zi a continuat să vândă. Un copil l-a împins la pământ. O femeie a alungat copilul rău, văzând nasul lui plin de sânge. I s-a făcut milă și a certat pe copii. Băiatul tot trebuia să vândă înghețate. Mai avea nevoie de 2 lei pentru a cumpăra peștele cel mare. A trecut pe lângă casa femeii și a fost atras de o nuntă dinăuntru. A lăsat înghețatele pe bancă și s-a uitat prin ușă, dar nu se aștepta ca băiatul rău să-i fure toate înghețatele. Când și-a dat seama, erau deja ascunși într-o alee, mâncând și râzând de el. Băiatul a luat banii pe care îi mai avea și s-a dus să cumpere pește. A ales cel mai mare pește. Vânzătorul a cerut 4 lei. El a dat tot ce avea, doar 1,5 lei. Vânzătorul i-a dat în schimb 2 pești mici. A făcut ciorbă de pește și l-a găsit pe bunic la biserică. Bunicul cu durere în suflet l-a privit. A gustat, apoi a dat din cap cu mic zâmbet. Dacă ai întâlni acest băiat, l-ai ajuta?